Denis, hai să-ți dau scula. Ridică-ți mâinile. Cu asta eu mor. Nu? Dar nu-l deschis. Nu trebuie deschis. Dai așa cu... Ziceți normal. Vai, ce... Mi-a șteaptă. Vai. Stai, mi-am cuțitul ăsta de aici. Nu, ai Îți ai cuțit. La Îți ai cuțit. Aha. Te uscă. Aaaa, te uscă. I-a cuțit. Tu, mă scap. Da, vino, dacă... Islame. Da. Eu mor. Până-i roșesc fața, tu dau. Pe ceapă de... Ajunge, mă! Pe ceapă, pe cap, nu pe ochi. Gata. Gata. Partea de sus. Pe ceapă acolo, ca la ieftin. Nu, execută-mi banul. Imediat. Bine, la ceapă, dar e sigur la ieftin. Aha. Da, asta moare greu. Nu moare deloc. Da, veci. Nu moare. Da, bă, întoarce invers, mă. Așa, nu așa. Nu, și... Nu-i bine. Deja. Da. Gata, hai. Nu mă dați, că habar n-ai. Bă, stai și tu pe loc. Oh! Stai pe loc. Îl iau pe ăsta mare să mă Nicu, pune că la ta mai corcă de tropește. Trupește și trupește, care-i bani. Hello. La cap dă. Nu la ureche, Denis. Întoarce-l așa, așa, dă. dă. Pe ceapă acolo, acolo sus. Unde curge sân. No, gata. Să-l tocești. Îi rup gâtul dacă e. Vezi, am că a zburat unul, bagă-l acolo. Nu mor. Da, să bine să Nu, mai sunt acolo vii, eu nu-i curăț dacă Ei, ăsta-i bani. ăla-i Clean. Plan. Ține peștele în jos, așa. Nu. Mai vrei una? Da. Dar tu nu-i dai, mă. Așa. Gata. Nu-l mai chinui. Mor. Ei, dacă de 3 ori bagi trupul în cap, E prins mecheria. Gata, ajunge. gata. Pe tot. Ăsta numai o dată, îi dau. O, i-ai rupt capul. Nu bai? Nu-i bai, și mâncă capul. Aia. Tu faci comentarii? Nu o să mai faci când o să filmăm. 1, 2, 3. Mai ai. Mai sunt. Primul care te-am văzut. Care noapte. Te-a pus sus? Gata, nu, mai ai. De unde? Eu văd de aici cum se plimbă. Dacă vreți mâncați pește, mă aduceți mort. Că eu nu vi fac vin. O gură. Una, 2, 3. După aia poți să te schimbi, că tot ești ung. Da, da. Abia acum am Nici nu stai așa cu hainele uge. Oh. Ăla e nervos. Ăsta e al meu? Ăsta e al tău, nervos? 2, 3. Trebuie să-i pui semn și pe ăla să-l mănânci tu. Da. Mai este. Dar ce mai e? David. Dar are botul ca Scobarul. Dar tot nu moare. Noi am vezi că mai este.
Bă! Mie că nu-l bani la mine în pahar. Auzi? Nu-ți destui acolo să n-ar le Aia dai. duce, dai drumul. Duce, dai drumul Pupă la pe bot, nu omoră că-i mreană. Nu, aia nu, că aia se face mare. Pupă pe bot și dai drumul în apă. Rapid! Du-te jos cu ea. Sandy pe băut, că e nervoasă. E nervoasă, vrea în pahar la mine. Dai drumul, rapid în apă cu ea. Grăbește-te. Că aia se face mare. O, dar mai are aici încă vreo 3 sau 4 de executat.